Mama mică, sunt mândru de tine. Mamă, tu ești cea mai scumpă feiță, te iubesc. Tu, tata și frățiorul, voi încerc totul pentru mine. Îți mulțumesc, mămico, pentru viață. Sunt recunoscător că mi-ai dat viața. Cu multă dragoste, jocuri și multe altele lucruri interesante. Îți mulțumesc pentru inima ta mare și darnică. Tu cu inima ascultă-mă, ca mai ieri alintă-mă. Draga mea mămică, ești cea mai minunată, cea mai iubitoare și cea mai dragă ființă care merită toată fericirea din lume. Ești ca o rază de soare. Nu îmi găsesc cuvinte ca să-mi exprim dragostea mea față de tine. Mă îngenunchez în fața ta și îți mulțumesc pentru viață. Te iubesc. Pupa mea, mămică, te iubesc. Fără mama, cum aș iubi atât? Fără mama, sufletul, inima, ce-ar fi fără mama? Ești cea mai bună și te iubesc. Mama, îți mulțumesc pentru viața care mi-ai dăruit-o. Îți mulțumesc pentru susținerea și iubirea ta. Te iubesc. Mie și lui tata și lui Elea îi dor foarte tare de tine. Mama, ești cea mai frumoasă și gingăș ființă de pe lume. Te iubesc. Ce-aș fi pe acest pământ fără mama? Cum aș iubi atât? Fără mama. Mamă, te iubesc, ești cea mai frumoasă ființă din lume. Ce-ar fi fără mama mea? Mama mea. Mamă, eu te iubesc și sunt fericită pentru viața care mi-a dat-o pe pământ. Să fii mereu alături de noi, să ai pace și fericire în casă. Eu te iubesc. Dragă mamă, să fie viața ta frumoasă, fericită și cu multă iubire. Te iubesc. Mama, îți mulțumesc că ai fost mereu în viața mea. Ești cea mai bună persoană din lume. Te iubesc până la mor. Îți mulțumesc că în toți acești ani ai avut grijă de mine. Te iubesc. Doamna, dragă, vreau să-ți mulțumesc mult pentru viața pe care mi-ai dat-o, m-ai înțeles în fiecare zi, m-ai ajutat și vreau să zic că te iubesc foarte mult. Vreau să-mi exprim recunoștința față de mămica mea pentru faptul că mi-a dăruit viața, a avut răbdare cu mine și pentru educația care mi-a oferit-o. Îți suntem profund recunoscătoare pentru tot ceea ce ai făcut pentru noi, pentru exemplul frumos pe care ne l-ai oferit și, nu în ultimul rând, pentru nopțile nedormite la căpătăiul nostru. Genunchez în fața ta și îți spunem un mare mulțumesc și te iubim nespus de mult. Ade, unica. Unica. Mama, îți sunt recunoscător pentru că mi-ai adus la viață și mi-ai oferit toate oportunitățile. Fără tine nu aș fi ajuns nicăieri și nu aș mai fi astăzi să fac acest videoclip. Cu toată iubirea, tău, Alin. Ce-aș fi pe acest pământ fără mama? Cum aș iubi atât? Fără mama, sufletul, inima, ce-ar fi fără mama mea? Mama